Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip pe acest canal de YouTube Salem Taroko. Pentru cei care doriți o etalare privată, găsiți detaliile în descrierea videoclipului. Celor care vă plac etalările mele, vă rog să vă abonați, să dați un like sau să lăsați un comentariu dacă puteți, dacă nu, niciun fel de problemă. Bun. Vreau să mai specific un singur lucru. Aceste etalări sunt generale, nu personale și vă rog să le luați ca atare. Înțeleg că unii dintre voi, foarte mulți care vă uitați la etalările mele, rezonați cu ele, dar trebuie să le luați tot la modul general, nu la modul personal, pentru că am văzut că sunt persoane care lasă comentarii destul de urâțele, în sensul de din cauza persoanelor care le-a făcut rău. Da? Dar haideți să nu băgăm toate persoanele în aceeași oală, da? Pentru că s-a întâmplat când o doamnă a zis ceva foarte rău de toate persoanele dintr-o anumită zodie. Și am zis, sunt etalări generale, nu personale, pentru că v-a supărat o anumită persoană dintr-o anumită zodie, nu înseamnă că toate persoanele din zodia respectivă sunt la fel sau fac la fel. Da? Fiecare persoană are caracterul său, are temperamentul său, obiceiurile sale și așa mai departe. Bun, dar nu vreau să intru prea mult în astfel de polemici, că nu este cazul, doar am spus, țineți cont că sunt etalări generale, nu personale. După cum puteți vedea, avem deja două variante, varianta numărul 1, lumânărica mov, și varianta numărul 2, lumânărica portocalie. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine, sau să le ascultați pe ambele și să luați doar acele elemente care se potrivesc în cazul fiecăruia dintre voi. Nu uitați că, indiferent de sfaturile ceștilor de cafea, cărților de tarot, ghicitul în bobi, în cărți normale, în ce vreți voi, fiecare dintre voi, omul, cum se spune, omul își alege destinul. Omul este cel care știe ce are de făcut. Că primiți un sfat, da, e altceva, dar asta nu înseamnă că trebuie să urmați tot ceea ce este în această artă a divinației. Bun. Dar să începem cu varianta numărul 1 și anume lumânărica mov. Dragilor, nu știu ce ați făcut voi aici sau ce vi se întâmplă vouă în viața voastră, dar este clar că este foarte multă confuzie în capul vostru. Pe lângă asta, aici mai văd o situație în care este vorba de un trio. Poate voi o să-mi spuneți, păi da, că te gândești la fosta nevastă sau te gândești la fostul soț sau te gândești la nu știu cine. Nu, e o situație în care voi, poate vă considerați voi pe primul loc în acest moment, însă lucrurile nu sunt chiar așa. Pe primul loc este această fostă sau un fost. Sau poate că încă este de actualitate acest fost sau fostă, însă vouă vi s-a prezentat ca fiind o persoană care a făcut deja parte din viața sa și care acum nu mai face parte, dar vezi, Doamne, nu poate să scape de această persoană. Deci sunt și situații de acest gen. Și asta vă creează foarte multă confuzie, pentru că voi nu înțelegeți ce mai vrea acest fost sau fostă de la el sau de la ea, ce mai vrea sau de ce nu reușește el să pună sau ea să pună un punct clar. Da? Aici este pentru că încă mai există o anumită legătură între ei. Aici poate fi vorba inclusiv de faptul că aceste persoane au împreună și un copil. Pot avea inițiala J, inițiala G, inițiala D, inițiala B sau chiar și P. Da? Deci sunt destul de multe inițiale, pentru că sunt etalări generale și voi sunteți foarte mulți. Mai văd aici o zodie de Scorpion sau chiar Fecioară. Mai văd persoane
puțin mai robuste, dar care la brâu au ceva, nu știu, poate poartă o curea mai diferită, poate au ceva probleme de sănătate și atunci mai poartă câte un brâu, dar este ceva de acest gen. Bun. Acum, bineînțeles, faptul că v-am spus de această situație, probabil vă întrebați dacă această persoană totuși renunță la cealaltă sau nu. Păi hai să vedem întreaga ceașcă ce vrea să ne mai spună. Și poate până la final vom afla și răspunsul. Ce pot să vă zic aici este faptul că aici urmează, dacă nu deja a avut loc, o întâlnire între aceste două persoane. O întâlnire în care, bineînțeles, se discută. Dar aici nu cred că e vorba doar de cei doi care au împreună copilul, așa cum am zis, de cei care au fost căsătoriți sau încă sunt căsătoriți, da? Ci cred că este problema de o întâlnire întreaga familie, pentru a se hotărî destul de clar ce se face pe mai departe. Acum, ei ca ei, dar măcar de dragul copilului. Bineînțeles că la un moment dat lucrurile se vor clarifica, însă vă spun un singur lucru pentru cei care gândesc că vor lua copilul de la mamă sau ceva de acest gen, să știți că nu, copilul din câte văd rămâne cu mama sau copiii, da? Depinde de câți copii sunt în relația care a avut loc. Mai văd o inițială de N. Într-adevăr, copilul va mai merge din când în când și la tată, dar este cumva o împărțeală. Reușesc să ajungă la un compromis în așa fel încât copilul să meargă și la tată și la mamă, iar din punctul ăsta de vedere lucrurile să funcționeze destul de bine. Aici, într-adevăr, în unele cazuri, cei doi, nu în toate cazurile, mai ales acolo unde avem, mă refer la cazurile în care avem inițiala F. Poate să fie inițială de nume, poate să fie de oraș, da, de țară. Voi știți mai bine decât mine. Acolo este posibil să existe o reconciliere între, sau poate de limbă, da? E o altă țară, dar se folosește, de exemplu, limba franceză. Nu știu, poate să fie orice altceva. În fine, ideea este că acolo poate să existe, într-adevăr, o reconciliere între cei doi și să încerce să-și salveze această căsnicie. Ideea este că e doar o încercare și vor merge cu această încercare, într-adevăr, mult timp, dar asta nu înseamnă că lucrurile se vor stabiliza. Nu înseamnă că lucrurile vor fi în deplină siguranță. Din câte văd aici, voi, într-adevăr, vă veți îndepărta de această persoană în momentul în care vedeți că această persoană încearcă să se împace cu această fostă sau fost. Voi veți întâlni o persoană cu inițiala L sau o persoană din zodia Pești. Veți fi destul de reticenți în legătură cu această persoană. Poate că această persoană o cunoașteți de ceva timp, poate că și în trecut v-a mai dezamăgit și poate că acum, din acest motiv, nu aveți încredere în această persoană. Sau mai poate să mai existe o variantă în sensul că sperați ca cealaltă persoană să se reîntoarcă din nou la voi și să reușiți să faceți acea familie mult visată. Și chiar să fiți de undeva la distanță sau poate v-ați plănuit să mergeți într-o vacanță undeva departe, mă refer legat de avion. Și unde sunt și maimuțe din câte văd, adică da, dar cumva voi considerați că acolo găsiți cheia tuturor rezolvărilor voastre. Ceea ce este și foarte bine. Dacă acolo considerați că, sau v-ați gândit poate să mergeți într-o țară din asta mai spirituală.
Da? Bun. Nu știu, Egipt, Indonezia, cu toate că acum acolo situația e destul de grea, dar lucrurile se mai liniștesc și poate că a fost doar un lucru pe care l-ați plănuit, dar încă nu ați reușit să-l faceți și totuși vă gândiți să-l faceți în continuare. Văd că veți avea de-a face la locul de muncă sau nu neapărat numai la locul de muncă, pentru unii poate să fie într-adevăr la locul de muncă, pentru alții poate să fie în viața de zi cu zi sau poate că sunteți voi. Acea persoană, acea femeie cu părul lung, ochi căprui, mai cochetă și care se îmbracă mai elegant, dar cu pieptul la vedere. Și văd în jurul gâtului un colier. Ori sunteți voi, ori veți avea de-a face cu o astfel de persoană. Într-adevăr, această persoană aveți impresia că este destul de autoritară, că este o persoană care dorește să dețină controlul, că este o persoană destul de posesivă, însă este o persoană destul de sensibilă pentru că a suferit foarte mult, iar acum nu își mai dorește să mai fie rănită, nici ea, dar nici persoanele din jurul său. Și atunci această persoană, e clar, calcă pe oricine în picioare pentru bunăstarea ei, pentru familia ei, pentru prietenii ei cei mai apropiați. Adică este acel gen de persoană pe care te poți baza atunci când ai nevoie. N-ar fi nimic exclus aici ca această persoană să fie judecătoare, să fie scriitoare, să fie ceva într-o funcție din asta unde se scrie foarte mult. Da? Dar posibil chiar această femeie să fie zodie săgetător sau o altă zodie de foc. Dar așa cum am spus, este o persoană sensibilă, este o persoană pe care te poți baza, este o persoană cu autoritate, dar își folosește autoritatea atunci când consideră că trebuie să-și o arate. Nu-și arată autoritatea așa oricând, oricum și la orice oră. Chiar dacă, să zicem, la prima apariție, când vezi această persoană, ai impresia că este o persoană destul de dură, este o persoană destul de rea sau este o persoană destul de bărbătoasă. Da, este o persoană bărbătoasă, dar este o persoană care luptă pentru dreptate. Nu este acel gen de persoană bărbătoasă care, indiferent are dreptate, nu are dreptate, se luptă. Nu. Așa cum am spus, aici vorbim clar despre situații de trio. Însă, indiferent că sunteți amanta, indiferent că sunteți soția, indiferent că sunteți fosta soție, să știți că această persoană se va întoarce la soția sau la soț, la soția sa sau la soțul său. Va dori să își reconstruiască familia pe care a avut-o cândva. E adevărat că renunță la voi, la cei care sunteți cea de-a treia persoană aici în această situație, însă atunci când apar probleme în cuplu, vă va căuta în continuare. Bineînțeles că depinde doar de voi dacă veți mai deschide sau nu veți mai deschide ușa acestei persoane. Pentru că, așa cum am zis, și voi vă puteți reface viața lângă o altă persoană, dar dacă așteptați în continuare această persoană în speranța că lucrurile se vor îmbunătăți, că lucrurile se vor îndrepta, că această relație va merge mai departe, să știți că aici, din punctul ăsta de vedere, greșiți. Sunt prea puține cazurile în care această persoană renunță la familia sa și rămâne cu voi. Aia poate să fie 1, 2, 3, maxim 5 persoane, nu mai mult. Și spun acest lucru pentru că vă văd că voi rămâneți plângând, vă văd că voi rămâneți triste, vă văd că voi rămâneți într-o stare de anxietate din care cu greu mai ieșiți. E ca și cum vă aruncați în hău, da? E ca și cum
voi nu mai vreți după să vedeți luminița de la capătul tunelului, cu toate că sunt foarte multe persoane în jurul vostru care vă spun, lasă, n-ai pierdut nimic, viața merge mai departe, mai sunt și alte persoane care te vor în viața lor, da? Deci voi veți avea și alte opțiuni, veți avea de unde să alegeți o altă persoană, doar că trebuie să depășiți acest moment și să renunțați la această persoană odată pentru totdeauna. Bun, cam astea au fost informațiile pentru voi, cei de la varianta cu lumânărica mov, și voi trece la cea de-a doua variantă și anume lumânărica portocalie. Să vedem și pentru voi. O să iau și eu o gură de cafea și trecem la etalarea noastră. Hai să vedem și pentru voi, cei de la lumânărica mov. Păi și voi, cei de la lumânărica mov, scuzați, lumânărica portocalie. Am rămas încă așa, dar văd că și aici la voi este o situație de tot așa de trio, sau poate că unii dintre voi știți, poate alții nu știți, da? De ce spun asta, că poate știți sau nu știți? Pentru că văd că cumva dați aceste lucruri la spate. Nu vreți să vedeți ce se află în spatele persoanei. Vreți să vedeți doar persoana și ce se află în fața persoanei. Aici pot să existe situații în care femeia este mai mare decât bărbatul, și la propriu și la figurat. Da? Adică și ca vârstă și ca înălțime, dar nu asta este problema, sau nu pe asta vreau să pun accentul, ci mă refer la faptul că acest bărbat are în spatele său și alte femei. Nu e vorba de o altă femeie, ci e vorba de alte femei. De ce spun acest lucru? Pentru că, da, într-adevăr, se poate și întâlni cu ele, dar poate și comunica prin intermediul rețelelor de socializare. Însă, voi aici vă considerați ca fiind soția lui, ca fiind persoana importantă din viața lui și mergeți înainte. Și într-adevăr, dacă într-adevăr sunteți soția acestui bărbat, aveți toate șansele să mergeți înainte cu acest bărbat. Unele dintre voi care încă nu sunteți căsătorite cu acest bărbat, este posibil chiar să faceți planuri de căsătorie și totuși să mergeți înainte, considerând poate că dacă vă căsătoriți, toate acele persoane or să dispară din viața acestui bărbat. Și într-adevăr, în unele situații așa și va fi. De ce? Pentru că voi sunteți persoane, chiar dacă sunteți femei, știți să bateți cu pumnul în masă, știți să faceți anumite lucruri pe care, sau sunteți la fel de puternică cum este un bărbat în anumite situații. Și atunci știți cum să puneți problema. Nu e problema aici că vorbim de violență, ci vorbim de puterea voastră ca inteligență pe care o puteți folosi oricând și la orice oră. Într-adevăr, multe lucruri aici se vor schimba din acest punct de vedere, pentru că, așa cum am spus, voi, cele care sunteți sau veți deveni foarte curând soția acestui personaj, veți rezolva această situație și veți face ca acele persoane să dispară din viața lui odată pentru totdeauna, să înțeleagă că este deja un bărbat luat, este un bărbat deja căsătorit și că orice altă femeie este deja în plus. Chiar dacă în unele situații este posibil ca să aflați despre o astfel de situație, despre o astfel de aventură, despre o astfel de, cum vreți voi să o numiți, chiar de la o persoană apropiată vouă, este o persoană foarte apropiată de voi. Ideea este că, indiferent de confuzia prin care treceți în acest moment, indiferent de situație, veți ști să rezolvați
aceste probleme odată pentru totdeauna, pentru că nu vă mai văd la vârsta de 20-30 de ani, ci mai degrabă aș spune de la 35 în sus. De la 35 în sus poate însemna și 40, și 50, și 60, da? Sau chiar 70, de ce nu? Da? Da, văd că vă gândiți poate să faceți un drum, o vacanță, o excursie sau poate că văd că mai planificați ceva, dar este ceva plăcut pentru voi și indiferent despre ce este vorba, să știți că vă reușește. Dacă planificați să mergeți la un drum, să plecați undeva departe, să știți că vi se pun niște obstacole, intervine ceva și nu puteți pleca la drumul respectiv. Acum, curând, este posibil să faceți drumul, dar puțin mai târziu. Drumuri scurte, da, într-adevăr, aveți drumuri scurte, vreți să schimbați anumite lucruri în viață, veți participa, văd că la o nuntă, poate nunta voastră, poate la o altă nuntă, la o altă petrecere, la o altă distracție, unde vă veți simți foarte bine și veți cunoaște oameni potriviți pentru voi, oameni pe care să vă puteți baza, oameni care să vă ajute ori de câte ori aveți câte o problemă. Văd aici că în unele situații, bineînțeles, nu în toate, acolo unde cineva a decedat, poate să fie vorba de soția persoanei cu care voi vă căsătoriți, poate să fie vorba de, nu știu, mamă, tată, soră. Ideea este că este acel gen de persoană care are o rochie, este o femeie, da, care a decedat, dar care în viața sa, nu știu dacă e problema că a murit înainte să se căsătorească sau imediat după căsătorie, sau e vorba că era acel gen de persoană căreia îi plăcea să poarte rochii din astea așa în partea de jos, cum sunt rochile de mireasă. Acea persoană, să știți că vă veghează și chiar este bucuroasă pentru voi. Poate că e vorba, așa cum am zis, de o fostă soție sau poate fi vorba de mamă, soră, poate chiar și din partea voastră, dar să fie vorba de mamă sau o soră care vă veghează. Poate că în unele situații aveți o pisică în casă, iar pisica respectivă ați observat că uneori, nu întotdeauna, bineînțeles, are un comportament un pic mai ciudat, dar nu ciudat în sens de rău, ci ciudat în sens de ca și cum vă apără, ca și cum vă mângâie, ceva de acest gen. Da? Este pentru că cumva spiritul persoanei respective este în pisica respectivă sau cumva încearcă să trimită pisica respectivă înspre voi în a vă da seama că acel spirit vă veghează și că este și vă încearcă să vă trimită anumite semne în anumite momente din viața voastră. Într-adevăr, mai aveți aici, văd că un bărbat mai în vârstă, aici când zic mai în vârstă mă refer la vârsta de peste 60 de ani, un bărbat puternic, un bărbat, poate să fie vorba de un tată, poate să fie vorba de un soț. Ideea este că acest bărbat văd că are ceva probleme de sănătate în jurul inimii, în partea din spate, dar în dreptul inimii, ceva de genul, da? Sau cumva simte niște, nu știu, niște dureri care pornesc dinspre inimă spre spate sau invers, ceva prin zona respectivă. Sau poate că acest bărbat, din păcate, este încarcerat. Să sperăm că nu este nici una, nici alta. Dar este un bărbat care
face parte din viața voastră, din familia voastră, bine, nu la toată lumea, da? Dar pot exista una, două cazuri, acum nu e ăsta, dar ideea este că acest bărbat își dorește să revină în sânul familiei, să fie cu copii alături, poate chiar are nepoți și își dorește să se joace cu nepoții, dar poate că din cauza problemelor de sănătate nu se poate juca atât de mult pe cât și-ar dori. Ideea este că acele probleme se rezolvă, acele probleme de sănătate sau ce probleme sunt ele se rezolvă, dar mai trebuie puțină răbdare, pentru că încă mai are deasupra lui un nor. După ce norul respectiv va trece, situația se rezolvă și toată lumea va fi bine. Aici, da, la fel, așa cum am spus și la prima variantă, dacă sunteți cumva cea de-a treia persoană, da, dacă sunteți amanta, să știți că această persoană se va întoarce la soție, nu va rămâne cu amanta, din contră sau cu amantul, va veni, da, când se va simți singură în relație, vă va căuta din nou, dacă sunteți amant, da, sau amantul, da, la asta mă refer, vă va căuta din nou, va fi multă iubire între voi doi, da, dar după care va pleca din nou. Adică această persoană, indiferent chiar dacă a divorțat sau nu a divorțat, își dorește să se reîntoarcă la această fostă sau fost. O să spuneți unele sau unii dintre voi, păi da, dar cealaltă persoană este poate deja căsătorită sau căsătorit. Da, se poate întâmpla și o astfel de situație, dar asta nu înseamnă că această persoană încă nu visează la persoana respectivă. Asta nu înseamnă că nu își dorește să se reîntoarcă la persoana respectivă. Da? Deci aici la voi trebuie să fie puțină atenție, să vă dați seama de fapt de intențiile acestei persoane și să acționați în consecință și să luați lucrurile ca atare. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!